Imaginile cu un grup de eleve care se droghează trăgând gaz ilariant din baloane a creat isterie pe rețelele sociale. Inițial s-a crezut că este vorba despre eleve de la o școală din țara noastră. Poliția spune că imaginile provin din Bulgaria. Însă unii elevi din România sunt familiarizați și ei cu acest tip de drog. Gazul ilariant a devenit din ce în ce mai consumat de către cei cu vârste fragede, avertizează experții antidrog. Halucinații, pierderea conștiinței și senzația de relaxare sunt doar câteva dintre efectele lui. Atenție, urmează detalii care vă pot afecta emoțional. Aceste imagini au devenit virale pe rețelele sociale imediat după începerea anului școlar. 7 eleve de gimnaziu cu ghiozdane au fost filmate în spatele unei școli în timp ce se drogau. Ele trăgeau din mai multe baloane care conțineau gaz ilariant. La un moment dat se vede cum una dintre ele îi se face rău și cade pe jos, în timp ce o alta încearcă să o prindă. Inițial s-a vehiculat că imaginile au fost filmate la o școală din Craiova. Polițiștii au intrat pe fir și au aflat că sunt din Bulgaria. Polițiștii s-au sesizat din oficiu și au demarat verificări în vederea stabilirii situației de fapt și dispunerii de măsuri legale. Din primele verificări a reieșit că imaginile nu sunt din România. Deși imaginile nu sunt din țara noastră, obiceiul nu este străin printre elevii de la noi. Gazul ilariant, cunoscut și sub numele de funny gas, este un sedativ incolor și inodor, folosit în special în domeniul medical, dar și cel alimentar. Specialiștii antidrog spun că gazul ilariant este unul dintre cele mai frecvente și utilizate droguri recreative de către tinerii cu vârste între 16 și 24 de ani. Gazul a fost, vorbim de aproape 80-100 de ani în urmă, gazul a fost inhalat accidental și s-au identificat elemente de alucinații, distorsiuni și probleme, dacă vreți, stupefiante. Butelia se descarcă pentru că are o presiune mai mare se descarcă în anumite baloane, ca apoi să fie introse în gură și inhalate pe cale orală pentru a nu se pierde acel gaz. Efectele sunt diverse. Alucinație, euforie, râs nejustificat, senzații de relaxare și dezechilibru. Drogul care îi face pe tineri să uite de probleme se vinde pe piață începând cu 10 lei. Este o situație foarte gravă și ar trebui ca cineva să pună piciorul în prag și să se facă ceva, în sensul că și mai multe controle și chiar și la școli, pentru că de cele mai multe ori copiii de acolo încep. Ține și de educație, ține și de ce spune părintele și de ce îi se comunică la școală și de mediu. E un mix care pare dificil de controlat. Lipsa de educație, pentru că nu există educație în România despre asta, există doar nu te droga și campaniile astea mega useless și abuzive și nu există o educație în spate. Inhalarea gazului este extrem de periculoasă, avertizează specialiștii. Au fost situații în care s-au produs arsuri la nivelul sistemului respirator superior. În alte cazuri vorbim chiar și de accidente vasculare cerebrale și stop cardiorespirator. În țara noastră nu există nicio interdicție în a cumpăra sau utiliza gaz ilariant. Nu figurează pe lista substanțelor interzise. Unele țări au început să ia deja măsuri. În Regatul Unit, de exemplu, gazul ilariant va fi catalogat drept drog de clasă C. Cei prinși cu protoxid de azot vor fi pedepsiți chiar și cu până la 2 ani de închisoare.